Ziua, dragi prieteni, sunt Filip Mihai și bine v-am găsit la vlogul meu. Astăzi o să vorbesc despre perioada aceasta de 2 săptămâni de practică pe care o avem la încheierea fiecărui an universitar. După părerea mea, asta este cea mai frumoasă perioadă, deoarece atunci capeți noi abilități, mai interacționezi cu omul, vezi cazuri, cu tot o altă treabă. Dacă anul trecut am avut o problemă foarte mare din cauza pandemiei și a trebuit fiecare să ne descurcăm cum putem pe la cabinete, acum anul ăsta cineva a mai făcut și în clinica medicală. Eu cel puțin am fost acel om. Și am avut și foarte mulți colegi care tot în clinici. Dar o să încep cu anul trecut, când am făcut practic la o fermă de porci și vreau să spun că mi-a plăcut foarte, foarte mult. Mi-a dat atâta liniște sufletească. Mulțumesc mult! Mulțumesc mult doamnei doctor Gașin Nadina, doamnei Ala, zootechnista, doamna Natalia Popescu și domnului Gheorghe Glavan și domnului Vsevolod Stamate. Le mulțumesc foarte mult acestor oameni care m-au ajutat anul trecut să fac practica. Anul ăsta mi-am făcut practica prima parte în clinica medicală de la noi la facultate, unde am văzut diferite cazuri, inclusiv la radiologie. Acolo trebuie să le mulțumesc următoarelor persoane: domnișoara doctor Turcu Andreea, domnului doctor Blăgean Andrei și domnului doctor Solcan Gheorghe, deoarece el mi-a explicat foarte multe cazuri. Vă mulțumesc foarte mult! În a doua parte am fost transferat la clinica de boli infecțioase. Acolo a fost cea mai frumoasă din această perioadă, 2 săptămâni, cea mai frumoasă. Trebuie să-i mulțumesc foarte mult din inimă doamnei doctor Oana Tănase, doamnei doctor Florentina Dărăban și doamna doctor Dascălu Anca. Au fost niște doamne super de treabă, au făcut și un pic de pedagogie cu mine. Le mulțumesc foarte mult pe calea aceasta. Mulțumesc că au fost niște profesori care au pus accentul foarte mult pe pedagogie, ce înseamnă pedagogie, că foarte mulți dintre profesori în sistemul de învățământ românesc, din păcate, uită ce înseamnă pedagogia și asta este foarte trist, știți, dragi prieteni. Și vreau să le mulțumesc foarte mult pentru tact, pentru atenție și pentru faptul că am reușit să învăț ceva, am învățat niște lucruri, învățat cum să vorbesc cu un proprietar, ca să-mi spună tot adevărul, nu în sensul că ar minți, dar în sensul că omul așa e creat, că nu conștient, dar subconștient spune totul, tot. Am văzut cazuri de parvoviroză, și la pisică, și la câini și mi-a plăcut foarte mult, stau să observ. Deci asta e cea mai plăcută parte a medicinii veterinare și s-a terminat astăzi. Am dat azi colocviul la 10 și mă bucur. Pe această cale vreau să vă mulțumesc foarte mult și am un mesaj pentru alți colegi la medicină veterinară. Oameni buni, când aveți perioada de practică, faceți-o pe buni. Lăsați șmecheriile cu semnat hârtia de către un doctor veterinar și alte prostii de genul ăsta. Băi, lăsați șmecheriile astea de toată jena. Rușine să vă fi dacă faceți dintre astea. Duceți să vă faceți practica pe buni. Dacă faceți pe buni, o să vă dea o liniște și o să satisfacție sufletească, să moră din nou. Din nou să aveți idei și o să căpătați și noi abilități, deoarece la școală e una să te duci să vezi cum un profesor vorbește, dacă când te duci pe teren cu tot altceva, înveți foarte multe cazuri. Cel mai important, înveți să simți animalul, înveți să simți acel animal și astfel tu poți mult mai ușor, tu mai înveți, chiar și cu oamenii trebuie să înveți. Eu la medicină umană am văzut de multe ori o treabă, că în primul an dau abilități de comunicare. Bun, noi avem cu animale, dar noi trebuie să vorbim cu proprietarul. Eu consider că avem nevoie de un curs și de medicină și de abilități de comunicare cu proprietarul. Consider că avem și neapărat trebuie să-l facem. Eu am fost Filip Mihai și vă mulțumesc foarte mult. O zi frumoasă!